ziua, dragii mei! Azi vom citi Dorința de Crăciun a iepurașului de Rebecca Harry, de la editura Nemi. Iepurele de zăpadă trăia de o viață în pădurea zăpezită. În fiecare zi fredona un cântec vesel. Un singur lucru își dorea mai presus decât orice. În ajunul Crăciunului, iepurele de zăpadă s-a hotărât să-l roage pe Moș Crăciun să-i îndeplinească dorința, așa că i-a scris o scrisoare cât de frumos a putut. Dragă Moș Crăciun, de Crăciun pot primi în dar un prieten? E singurul cadou pe care mi-l doresc cu adevărat. Mulțumesc! A notat cu grijă adresa pe plic, astfel încât scrisoarea să nu se piardă la poștă. Apoi a ieșit în grabă îngerul de afară și atunci l-a văzut pe poștaș, măcălandrul cu guș roșie trecând în zbor pe acolo. Iepurile tocmai ratase poșta. Vai, nu!" a exclamat iepurele de zăpadă. Va trebui să-i duc eu însumi scrisoarea lui Moș Crăciun. Iepurile de zăpadă s-au uitat pe hartă. Voi urmea steaua polară și astfel voi ajunge la casa lui Moș Crăciun, a zis el. Nu mă voi rătăci, dar ar fi bine să iau cu mine câteva lucruri pentru orice eventualitate. Și-a împachetat o pereche de mănuși călduroase, câțiva biscuiți glazurați și harta. Iepurile de zăpadă, înaintate, dar trecând printre copaci, a văzut că nu era decât luna care se oglindea într-un iaz înghețat. Câțiva urși se distrau patinând pe gheață, cu excepția unui pui care stătea de unul singur, suflând de zor peste lăbuțele înghețate. Iepurile de zăpadă s-a gândit o clipă. Pot să iei mănușile mele ca să țină de cald, s-a oferit iepurașul cu bunătate, după care și-a văzut de drum. Nu după mult timp a zărit o stea strălucind sus printre copaci. Aceasta trebuie să fie steaua polară, a exclamat el plin de speranță, dar când a coborât dealul, a văzut că nu era decât o stea în vârful unui pom imens de Crăciun. Câteva animale roiau în jurul lui, atârnându-i decorațiuni pe crengi, toate cu excepția unui. Iepurașul de zăpadă s-a gândit o clipă. Poți să folosești biscuiții mei, glazurați, ca să decorezi pomul, i-a propus cu bunătate iepurașul puiului de vulpe, după care și-a văzut de drum. Ajunsese destul de departe când a observat pâlpâind o lumină. Aceasta să fie steaua polară? S-a întrebat iepurile, dar dincolo lumina venea de la felinarele unor pui de cerb care fuseseră într-o vizită și se rătăciseră. Iepurile de zăpadă s-a gândit o clipă. Puteți lua harta mea ca să găsiți drumul spre casă, le-a zis iepurașul cu bunătate, iar aceștia au plecat mai departe. Iepurele a încercat să-și încălzească lăbuțele reci, îi era foame și se simțea cam pierdut. Apoi, iepurile de zăpadă s-a mai uitat odată lung spre cer și a văzut. Ce a văzut? Aceasta trebuie să fie steaua polară, a exclamat el. Este atât de mare și de frumoasă și, alergând spre ea, a constatat că într-adevăr era steaua polară care strălucea cu putere deasupra casei lui Moș Crăciun. Moș Crăciun a citit scrisoarea de Crăciun a iepurelui. Urcă în sania mea, te voi lăsa la tine acasă atunci când voi pleca să duc cadourile și să îndeplinesc dorințele tuturor copiilor din lume. Și cu dorința mea cum rămâne, Moș Crăciun? A întrebat politicos iepurele de zăpadă. Așteaptă și ai să vezi, i-a zâmbit Moș Crăciun. Și cu un dii s-au înălțat pe cerul întunecat și plin de stele ale nopții. Când Moș Crăciun a aterizat, ce Crăciun fericit au petrecut împreună, dorința de Crăciun a iepurelui de zăpadă devenise
Realitate.